Ianuarie 2026, frumoși mei raci, bine ați venit, dragilor, la etalarea generală. Să vedem cum începeți anul și voi. Am văzut de toate până acum la alte zodii, așadar azi e rândul vostru. Să vedem energia lunii ianuarie pentru toți racii, bineînțeles. Ascendent, Venus, Luna în rac. Ok. Avem energia, avem un mare da aici, de la viață, de la luna ianuarie, avem o confirmare în cazul în care aveați întrebări fără răspuns, răspunsul este pozitiv și la capătul cărților avem dualitate și umbră, foarte interesant. Această energie de dualitate și umbră poate să fie despre faptul că voi aveți anumite dubii în legătură cu ceva anume. Răspunsul este da. Nu știu la ce se referă. Vom încerca să descoperim în restul cărților de tarot. Hai să vedem la ce se referă această afirmație. 5 de monede. Wow! Poate fi o alegere pentru unii dintre voi, diavolul. Wow! Ce se întâmplă, dragii mei? 8 de monede. Aici cineva este dual sau nehotărât. Avem moartea. Și e ca și cum tu poți să rămâi nehotărât, dar viața vine și spune da. Da. Și nu prea mai poți să fii nehotărât cumva, da? Foarte interesant. Ok, au mai sărit 2 cărți. Rege de cupe și 8 de bâte. La capătul cărților avem rege de bâte. Putem să vorbim de frici foarte mari pentru unii dintre voi. Nu puteți să luați o decizie sau n-ați putut să luați o decizie până acum, de-aia vorbim despre dualitate, pe un anumit plan al vieții. Eu nu am de unde să știu, nu neapărat e vorba doar despre iubire, dar există și varianta cu iubirea. Ori este vorba despre foarte mare frică, frică de singurătate, frică de, nu știu, frică de abandon, frică de ce-o fi. Ideea este că tu trebuie să depui niște eforturi să scapi de fricile alea. Vedem imaginea unor lanțuri. Ori tu te simți încătușat sau te simți legat de o situație pe care nu o vezi cu claritate sau încă nu ești încă ești neclar, nu știi dacă să iei care e decizia corectă pentru tine și aici ca și cum ți se spune răspunsul corect pentru tine este da. Acceptă că trebuie să, nu știu, trebuie să iei o decizie. O decizie pozitivă pentru tine, în ciuda fricilor, în ciuda lănțuirii sau, nu știu, aici vorbim despre, poate să fie o capcană de genul, mi-e frică că o să-mi fie rău dacă iau decizia asta. Acum, această decizie, bineînțeles, mie vine să spun, nu există decizia perfectă sau rezultatul perfect. Nu știu despre ce e vorba, dragii mei. Pentru fiecare dintre voi poate să fie diferit, însă, indiferent dacă tu te ții legat aici cu fricile astea sau fricile te ține legat acolo unde ești, în lanțuri, da? Sau te ține legat de o situație pentru că tu nu o vezi cu claritate și tu cauți ca rezultatul să fie perfect. E ca și cum viața spune, nimic nu e perfect. Totul este lumină și umbră. Indiferent de decizia pe care o iei, poate să fie benefică pentru tine, însă rezultatele să nu fie alea pe care tu ți le dorești. Dar asta nu înseamnă că ți se va schimba viața. Asta nu înseamnă Orice decizie ne schimbă viața. Bună, rea, nu contează, ne schimbă viața. Însă vorbim aici despre schimbări
pozitive, da? Pozitive din punct de vedere emoțional, vei fi mult mai bine decât ești acum. Acum nu ești bine, acum ești vai de fundul tău, când venea să zic o prostie. Da? Nu ești bine acum. Aici avem o imagine de boală, atenție. Atât de mare este singurătatea și răceala, ca și cum nu mai simt nimic. Și cu diavolul aici, combinația asta e ca și cum sunt în pragul sau deja de foarte mult timp în depresie, însă nu văd. Nu văd. Văd doar umbre. Și pe o parte ți se spune trebuie să depui niște eforturi, să ieși de acolo, pentru că îți va fi mai bine. Și aici vedem cum, într-un fel sau altul, într-un fel sau altul, din punct de vedere emoțional, vei fi mult mai eliberat, îmi vine să zic aici. Unii dintre voi poate că aveți nevoie de o terapie în grup. Mie vine să spun terapie în grup aici. Cu persoane care au trecut prin același lucru ca și tine. Aici cu diavolul și cu 5 de monede putem să vorbim din punct de vedere amoros despre persoane care au fost implicați în triunghiuri amoroase, fie că vorbim despre persoane căsătorite care au avut aventuri, fie că vorbim despre persoane singure care au avut o relație cu o persoană căsătorită. Da? Deci aici vorbim despre acest gen de umbră și dualitate care poate a rămas în unii dintre voi. Dacă sunteți tentați în luna ianuarie de o persoană care este căsătorită, atenție să nu cădeți în capcana acestei persoane. Trebuie să vezi că poate este o poveste repetitivă. E nevoie să faci mari schimbări ca tu să scapi de cercul ăsta vicios care te ține înlănțuit în această dinamică de relație, adică să intri da? Ori să-ți faci să intri într-o altă aventură, chiar dacă ești căsătorită, mă refer ca persoană, ori să intri într-o relație cu o altă persoană care deja are pe cineva acasă. Este un cerc vicios aici care nu te duce nicăieri. Eforturile, singura persoană care trebuie să depune eforturi ești tu. Dacă ai de gând să spui da acestei situații, nu cred că o să-ți fie bine. 5 de monede, diavolul nu ne arată o situație bună. Nu știu dacă este vorba despre un soi de validare. Când ajungem la o anumită vârstă, la o anumită vârstă, luăm ca validare personală orice, hai să numim așa, orice tentație din exterior ca să ne simțim bine cu noi înșine, ca și cum să ne simțim încă atractivi, să ne simțim încă, nu știu, gâdilați la orgoliu. Dar aici situația e ca și cum se spune, este foarte multă e foarte multă umbră, e foarte multă dualitate. Tu cunoști scenariul ăsta, îmi vine să spun. Acum, poate o altă variantă pentru alții dintre voi, dacă aveți dubii, de exemplu, ați avut sunteți într-o relație și ați avut parte de probleme legate de aventură, că ai fost tu, că a fost celălalt, eu n-am de unde să știu. Răspunsul este da.
Dacă ești în dubii că nu știi ce să faci în continuare, domne, în relația mea s-a întâmplat trădare, un amant, o amantă a existat sau există și nu știu ce să fac, să mai stau lângă partenerul ăsta, să nu mai stau, să plec, să spun, dacă eu sunt cel care am trădat, să spun, să scot la lumină, răspunsul este da. Doar tu poți să repari situația, luând, bineînțeles, dacă vrei, nu știu, luându-ți angajamentul, da, să schimbi, ca să se schimbe situația, nu putem să facem altceva decât ori aici vorbim, propunem terapia de cuplu, e una dintre variante, sau propunem distanța sau distanțarea. Stăm de vorbă despre ce s-a întâmplat și decidem. Ori ne despărțim sau stăm separați o perioadă, dacă încă nu avem claritate, nu știm cu claritate care e cea mai bună decizie pentru relația noastră, ori mergem la terapie. E nevoie de niște eforturi ca să puteți să schimbați, da, ceea ce s-a întâmplat. Nu vorbim de a repara deocamdată, eu nu văd reparație aici sau, nu știu, împăcare sau alte chestii, nu. Este doar un moment crucial în care s-a trăit prea mult timp în ceață, există suferință, există răceală, există frică foarte multă, atașament, frica de abandon, atașament, da, dependență unul de celălalt. Există foarte multă energie de genul ăsta. Există posesivitate, gelozie, control foarte mare. Poate cel care a înșelat, mă rog, se știe că a înșelat, iar celălalt îl acaparează cu tot felul a devenit toxic. Ori vorbim de controlul genul, îl caut și în fund, cum am zis mai devreme. Și aici este vorba despre, ok, hai să vedem ce facem, pentru că așa nu reparăm nimic. Buf! Da, dragii mei, îmi pare rău, cam asta este imaginea lunii ianuarie pentru voi. Se pot schimba lucrurile, dar lucrurile nu se pot schimba fără să depunem eforturi. Se poate trece și peste o aventură? Da, bineînțeles, dar nu în condițiile astea. În momentul în care eu sunt așa sau celălalt e așa, că mă presează toată ziua, îmi reproșează, îmi spune că am făcut, că am dres, că nu știu ce, așa nu se va repara absolut nimic. Așa nu faceți decât să vă, nu știu, toxicitatea să fie din ce în ce mai mare, răceala să fie din ce în ce mai mare. Îmi vine cuvântul scârbă, nu știu de ce. Dacă unii dintre voi simțiți deja repulsie față de partenerul de viață, din nou aici, nu aveți ce să faceți, dragii mei. Trebuie să depuse eforturi să se schimbe ceva. Pentru mine terapia este primul lucru care trebuie introdus în relații. Și comunicarea sinceră, comunicarea din suflet. Da, domne, ăla care a făcut-o să zică, dacă vreți în continuare să rămâneți în această relație, dacă răspunsul relației voastre este da, sau mă rog, pentru relația voastră este da, să rămânem împreună, nu putem rămâne împreună în condițiile astea. Mă iau și spun, da, domne, îmi pare rău, uite, îmi pare rău de nu mai pot, nu știu ce să fac, nu știu ce pot să fac. Vreau să fac ceva ca să schimb situația. Fără eforturi nu se face nimic, dragii mei. Pentru alții dintre voi, atenție, dacă nu vorbim despre faptul că s-a întâmplat asta în trecut, putem să vorbim despre faptul că în luna ianuarie, pentru unii dintre voi, vi se pune pata pe cineva de la locul de muncă. Ori vouă, ori
ăluilalți se pune pata pe tine. Și aici vorbim despre ai grijă că o să fii prins cu măța în sac. Se vor vedea, sau mă rog, partenerul, dacă ai un partener, îți va găsi mesajele pe care le ai cu acea persoană. Vorbim ori despre o persoană de la locul de muncă, ori despre un prieten apropiat. Acum, nu știu, voi știți, în cazul în care aici te tentează foarte tare un prieten apropiat sau la o petrecere, atenție, vine Crăciunul, Revelionul, ce știu eu, vedeți să nu vi se pună pata pe cineva. Eu știu că etalarea asta e despre luna ianuarie, însă aici sunt multe umbre și cineva umblă cu cioara vopsită cumva, da? Nu știu aici despre ce e vorba, însă poate avea legătură cu o petrecere, poate avea legătură cu un grup de prieteni, poate avea legătură cu cineva de la locul de muncă. Tentația este mare, mare atenție. Mie vine să vă spun, nu spuneți da. Dacă e vorba despre tentație să-ți înșeli partenerul sau să aduci o viață dublă, dualitate. Nu mai am altceva, wow, da. Berbecul e singura zodie la care a ieșit etalarea extraordinar de pozitivă. În rest, nu mai am altceva. Îmi pare rău, dragii mei. Vă pup. Ceau.